Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm un joc cu camioane. Deci o să facem multe serii cu asta. Să știți că nu prea m-am plictisit de jocul ăla cu magazinul, că degeaba stai să-l întreții, că vin oamenii, cumpără și doar asta e. Aici la tiruri mai e una alta și s-a terminat seria cu magazinul. Să nu credeți că la asta o să vă fac la fel, pentru că la asta mai faci una alta, la asta mai înveți ceva, dar la ăla doar cu magazin. Chiar îmi pare rău la cei care le-au plăcut seria cu magazinul. Poate o să mai fac episoade cu magazinul, că puțin șmecher e jocul, dar am văzut că nu mi-ați dat comentarii, dar să-mi dați la ăla care l-am pus eu și v-am scris acolo să vă scrieți numele în comentarii, să vă scriu pe un caiet. Și o să apăreți și voi. M-am chinuit să dau direct, așa. Îți dau direct cu spatele dinăuntru, nu din afară. Așa, să dăm camera din first person. Chiar e șmecher așa. Așa, deci plecăm. Și pe un caiet o să vă scriu, dacă vă lăsați numele la thumbnail-ul ăla care l-am pus, dacă vă lăsați numele sau nu știu, nu cred. Eu așa îmi place să le zic thumbnail și la ăla să vă scrieți acolo numele, ca să pot să vă scriu. Cum faci asta? Dăm semnal aici. Încerc să joc și cu regulile de circulație normale, că dacă nu jucam cu regulile de circulație normale, mergeam cu o viteză acum. Nu că mergeam viteză, că nu prea prinde camionul ăsta vechi. Nu prea prinde, camionul ăsta e vechi și nu prea prinde viteză mare. Și la cât de vechi e, până pornești, el dai semnal până pornești. E greu. Sac. Trebuie să bag camionul cu spatele sau cu fața? Că nu-mi dau seama. Cu fața. Intru așa. Asta a fost tot. Total, am făcut multicele. N-am place jocul ăsta. Paper IO2. Așa, deci 2 km a fost de la început. Am cumplat remorca și gata. Așa, deci take job. Da, deci nu random. Nu random. Nu random, clear. Nu știu cum le-am pus, dar sper să nu fie ploaie total, că nu prea se știe. Și când o să fie, ia. Fiu.
Nu am pus ploaie total. Nu prea știu engleză și ideea. Așa, nici nu știu unde dau cu spatele, doar dau cu spatele. Nu știu unde dau cu spatele. Nu știu, trebuie la remorcă. Merge puțin mai dură cu spatele. Așa, așa, așa. Miau, miau, miau. Am văzut că nu mai am postat de mult un episod și am zis, dacă tot sunt liber astăzi și e căldură, e cald afară, nu mai bine, am zis să postez un episod, că de acum când e ploaie nu mai postez deloc. Când plouă nu mai postez deloc. Și unii dintre voi să vă întrebați de ce nu mai postez? Pentru că se aude pe ploaia și mie nu prea-mi place. Și de. Și plus că poate mi se închide filmarea că se ia curentul de la ploaie. Aici e limită de 30, cred. Nu cred că e de mai mult. Aoleu. Se poate să plouă acum pe joc? Cred că e zi pe jocul ăsta. Pe joc ziceam că e aproape să plouă. Bine că respect și regulile de circulație. Eu așa aș vrea. Turn right. Și cum mai iese? Stai că nu mai iese praf pe drum. Pe drumul normal nici n-are de ce. Și, stai că am GPS-ul jos, eu nici n-am crezut. Nu, eu mă uitam pe unde să o iau. Acum că am luat-o spre... Nu mai mă asigur intrul direct. Nici nu prea pot să mișc capul la mulețul ăsta. Așa nu prea pot să fac. Așa, deci mergem. Vamă, trecem vama, șmecher. Trecem vama, e șmecher. Mi-a apărut minus $100 pentru că am trecut vama. Cred că mi taie. Uite că poți să-l miști, dar de aici de jos așa nu. Nu știu ce. Uite că nu știu ce, dar merge. Cum ar fi să mă întră ăsta. O să fie și o serie cu camioane, cu camionul ăsta. O să fie o serie și cu autobuz. O să fie serie și cu autobuz. Nu se aude când schimb viteză. O să ne cumpărăm și alte camioane. Avarii? Uite cum așa avarii, nu știu.
Ai, unde asta? Nu prea îmi place că se aude camionul. Eu, Dacia. Dau viteză. Trebuie să mă opresc la un pecu. Să bag benzină. Sau motorină, nu știu pe ce merge camionul ăsta. Era să zic tractor. Nu știu pe ce merge camionul ăsta. Benzină, motorină. Nu știu. Pe ce. Ei, trebuie să fac dreapta sau dreapta înainte? Nu trebuie dreapta. Și acum... Și limita e de 70, eu merg cu 80. Limita e de 70 și eu merg cu 80. Ce-am făcut? L-am lovit pe ăla. L-am lovit pe ăla din spate. Și cum l-am lovit eu pe ăla? Dacă nici nu l-am văzut pe ăla. Da, merge greu ăsta. Cum să-l văd eu pe ăla? Spun frână. Opa. Pornește greu rău. Am și greutate mare în spate. Ai, mă opresc la reparații. Aoleu, mare martor în bord. De ea nu mergea. De ce-am făcut? Aia e întrebarea mea. Ce-am făcut? Bine că nu sunt pe ăla cu autobuzul, că dacă era întrebarea să le răspund la ea la întrebări. Dar și cu autobuzul merge o leacă mai tare decât cu tirul. Că la tir mai ai greutate în spate. Mare martor, bine că era o din asta aproape. Mai iau și aia. Nu trage nici în stânga, nici în dreapta camionul. Dacă e martor, m-a prins în bord, cred că nu repar. Gata, a reparat. Pot să plec bine cu el. De aici. Unde era? Nu deschide și mie poarta asta odată. 379 de metri. Mai am. Nu mai mult. O să termin eu misiunea asta, atât a fost episodul de astăzi. Pa, pa! Am închis filmarea din greșeală. Nu continui eu. Doar am vrut să văd dacă să fac episodul scurt, m-am gândit puțin și nu-l fac scurt. Deci termin asta. O să dureze videoclipul, cred că vreo 25 de minute. Acum avem 15 minute. Trebuie să bag și benzină. Da, și pecul. Dar nu știu cu cât să merge pe drumul ăsta.
Așa. Eu mă mir cum o să ies eu de acolo din Peco. Dacă intru în Peco, cum mai ies eu de acolo. A reușit să ies. Acum am plecat. Da, terminăm toată asta, că nu mai avem mulți metri. Kilometri, nu metri. Nu am putut să mă asigur. Când am ieșit, nici cu semnal n-am ieșit. N-am ieșit cu semnal, n-are nimic. Eu mă întreb oare unde pot să duc asta. Steagul României. Și nu e chiar acolo. E de mâncat pentru ăștia cu tir. Trag o frână aici. Îi sperii pe toți care trec vama. Degeaba mai a tras frână. De kilometri nu e mult. Și 300 de kilometri nu e mult. Făcut 170, nu e mult. Mai am mulți kilometri deloc. Dacă nu se ia un tiroleac mai forțos, pleacă odată cu o viteză. Cred că o să mai joc și off-camera jocul ăsta. Că până să pornesc filmarea mi-am făcut cont pentru jocul ăsta. Nu e mare lucru la jocul ăsta. Pur și simplu, dacă nu o să am tiruri mai bune, atunci o să fie puțin mai fain. Intram direct în grilavul ăla de fier. Curbile nu prea pot să le iau cu tirul ăsta. Nu pot să le iau deloc. Ce mașină e aia? Ia mergule acum mai repede să văd ce mașină e. 80, 90. Cred că e un Clio. E un Clio? Nu. Nu, e un Passat. E ce? Nu. Pentru omulețul nu-i trebuie mâncare. Eu face nuț cu asta. Cu tirul. Deci acum am pus acceleratorul să accelereze singur. Ca să nu mai stau eu să accelerez. Și l-am pus cu 100 să accelereze. Până la 100 maxim. Sper că nu mai trecem odată vama. Asta e că aia n-a fost vama. Nu mai știu ce a fost. Nu știu, că am trecut direct prin ea, pe aia a fost. Deci degeaba a fost construită. E făcută de developer. Dă-te cu camionul tău, nu vezi că vine tirul. Nu eram pe banda lui, dar l-am clanxonat degeaba. Ia. Acolo pus tu. Ia. Mai rezistă el. Termină în cursă.
Acum mai spre sfârșit o leacă mai trage stânga-dreapta volanul. Dă-te pe următoarea bandă, nu vezi? Chiorule. Nu vede el. Și trebuie să-l depășesc. Nu-i doar o bandă, da. Acum trebuie pe aici. Da, iau curba așa. Să intră cu 50 între ăsta. Deci dacă intri cu 50, nu te învârți aici mult și bine. Mult și rău. Dacă intri cu 50. Că dacă ai Matiz, nu, dacă ai Lamborghini și vii pe aici cu 50, pe zbori. Că Lamborghini-ul la 50 prinde multicel. Și nici n-ai cum să lași un Lamborghini la 50. Că prinde mai mult de 50. Ori am făcut intro. Acum m-am gândit. Cu intro sau fără intro, tot aia e. Tot un episod reușit. Trebuie banda asta. Nu știu dacă e legal să treci, ești pe o bandă, vrei să te pui în spate la unul din ăsta. Pune avarii ăsta. Dar dacă pune avarii, ce înseamnă? Dacă mă clausonează unul, avarii. Mă vezi? Na, dacă mă enervezi, ce se întâmplă? Asta nu trebuia să fac, da. N-a vrut să dea. Mai mă bag o dată în spatele lui. Deci mă enervăm, mai mă bag o dată în spatele lui. Și unde eu trebuie în față și după să fac dreapta. Ca să intru. Nu, mai în față. Nu, așa cum a dă avarii. Parcă îl cunosc eu. De avarii. Hai, nu mai de roz. Bine că am dat semnal. Țăc. Și ăsta da avarii. Bine că nu dă avarii și ăsta. Ce m-am speriat odată. Și unde trebuie să intru? A, dacă trebuia să intru la ăștia aceia, nu copiam deloc. Că eu am dita mai camion. A, trebuie să intru aici unde este steagul României. Turn right. Era să le iau și bara. Să le iau și poartă. Să o bag cu spatele sau să o las normal. Sau skip. Nu, o bag direct cu spatele. Acum mă chinui. Unde trebuie să o bag eu? Cu spatele. Și acum dă și chinuiete. Oricum îmi dădea 750 în plus, deci. Mai ales că mă pricep. Pot să succes camera. Să văd unde o bag. Țac, țac, țac. Dar nu o dă pe colț. Unde mi-o dă? Na, trebuie în față să iau, da. Oh. Dacă știam, nu mai stăteam. Partea asta e plictisitoare, deci aici încheie episodul. Pa!